nu vă mai luați, vă rugăm noi din suflet, după ce se prezintă pe social media. Pe social media se prezintă tot felul de chestii spectaculoase. Wow, how! Ne era puțin teamă să filmăm, pe început să se plimbe pe lângă noi, se uita toată lumea la noi și nu mai puteam să mai merg să mai fac poze la locul crimei. Suntem pe aici prin spatele blocurilor din China și mă uitam ce zăbrele au. Sunt destul de bine securizate și cu sârmă ghimpată, să nu se urce infractorii. Aceasta este intrarea în faimoasa ceainerie, să vedem dacă găsim locuri. Mi se pare foarte frumos ce preocupări au localnicii aici, comparând nu numai cu România, dar și cu alte țări de prin Asia. Simbolistica gaivanului este una specială, în care capacul reprezintă cerul, corpul reprezintă oamenii, da, omenirea în general. Mă bucur tare mult că reușesc să fac grătar într-o ceainerie. Asta este o combinație inedită pe care doar în China poți să o încerci. Un aspect important, nu am plătit niciun fel de intrare, deci se poate vizita gratuit. Vă recomandăm să veniți aici dacă aveți drum prin Chengdu. E uneori aglomerat, dar asta face parte din modul în care China va fi explorată, mai ales că vă reamintim că în Chengdu locuiesc peste 21 de milioane de oameni. Salutare oameni buni și frumoși din Chengdu, China. Astăzi am venit la spa și suntem foarte curioși să vedem ce ne oferă această experiență de 18 ore în care o să avem acces la mâncare, izvoare termale, jocuri și multe altele. Și acum o să vorbesc un pic mai încet că văd că deja ajungem în zona în care se face accesul. Trebuie să scanăm aici un QR code, deci nu prea avem interacțiune foarte mult umană. Există mai multe categorii de bilete aici, deci cea pentru adulți de 369 pe care o să mergem noi este pentru 18 ore, cum vă explicam mai devreme. Poți să vii să stai și 6 ore pentru 329 de yuani, dar există și varianta de noapte la 259 în care beneficiezi de mai puține lucruri, adică mai puține mese și poți să rămâi peste noapte aici. Dar la fel de bine și noi în cea de 18 ore putem să stăm și aici peste noapte. Prima oară trebuie să ne luăm papucei. Brățara Iasminei merge până la cot. Da, ori la copii sunt tot aceleași variante, nu vrea să-mi dea de copii, dar și prețul voiam. Ok. Mamă, dar eu mă duc la femeie aici. Vezi să nu filmezi, că poate sunt oameni dezbrăcați. Ok, bine. Hai, succes, pa, după aia nu știu ne vedem, on the other side. Ok. Mamă, câte snake-uri! Mamă, câte snake-uri! Dar sunt niște gileuri din astea, știi? Adică, mamă, câte snake-uri! O din asta ambalată individual. Păi da, din asta la supermarket. Iar asta se repetă, asta deja se repetă. Astea sunt câte 10 bani fiecare. Bă, frate, deci e incredibil ce păcăleală spun ăștia pe social media, nu-i mai suportăm. Deci efectiv toată lumea era aici și făcea, Doamne, uite, un fel de Eugenie, dar fără cremă. Da. Problema e că a început foarte prost experiența, adică bine, ținutele au fost ok că ni le-a dat, e așa, un feeling drăguț, dar stafful de la femei era foarte rău, adică doamna aia m-a tratat, mi s-a părut așa foarte, hai trece aici, se uita la mine cât por, mi-a trântit alea în brațe, după aia mă urmărea prin spate trându-și picioarele, niciun zâmbet, așa foarte, foarte rece și când am intrat la duș, că mi-a arătat, acum intri la duș, dar așa treci ceva de genul, când se intră în duș foarte mortal, adică plin de păr de la, și nu că te uitai pe canalizări cum rămâne și la noi când ne spălăm pe păr sau așa, dar efectiv de la intrare, deci primul pas în baie, în dușuri, erau claie de păr pe jos. Și asta m-a dezgustat, adică să mă gândesc că o să rămân aici, să stăm, să mâncăm la prânz și așa, nu mi se pare ok. M-am dus la recepție, pentru că cel mai bine e să spui lucrurile alea, după aia lumea zice, mă, n-ai spus că dacă spuneai se rezolva. M-am dus să spun, femeia de la recepție mi-a spus, probabil că n-a apucat stafful să facă o curățenie, că acum pleacă mulți oameni dimineață. Stafful ce făcea? Stafful ștărea picioarele pe acolo și se uita urât la mine și mă urmărea prin camera aia, adică e clar că nu se dorește și... Da, experiența nu e așa de premium așa cum se prezintă, inclusiv papucii ăștia sunt destul de mâzdoși. Nu sunt, adică carne de deutinea de unică folosință, dar ăștia m-am uitat la ei și nu sunt curați, nu știu cum să zic, adică nu arată ca niște papuci curați. Nu mă așteptam să fie noi că de plastic, dar... Noi suntem dezamăgiți că pe social media aveți tot felul de influențări ăștia care se miră și că wow, cât a mai bufetul, cât a snecule, cât a nu știu ce, dar chestia e destul de sărăcăcioasă pe aici, adică nu e cine știe ce. Aici nu se dă ăsta, arătau că popcorn, probabil că se dă drumul seara, știi, dar când vezi filmările alea sunt comprimate ceva pe o zi întreagă în 10 minute și atunci normal că vă filmezi și prânzul și pare wow. Din ce am înțeles, bufetul, prânzul sau cina, că aici ar trebui să avem și prânz și cină, ar fi destul de ok. Pe de altă parte, la curățenia care lasă de dorit în baie, te întrebi cât de curat e restul, știi? Da. Și doar să plătești pentru 2 mese 360,
E scump pentru că noi mâncăm all you can eat și ne ajunge să mâncăm o dată pe zi cu 80 și tot așa ai băuturi incluse. Ai tot ce vrei, da. Adică nu prea se justifică decât pentru partea de spa, care nici nu am apucat să văd pentru că nu mă lăsa doamna aia să intru acolo până nu făceam duș și duș să-mi fac în zona aia, mă simțeam mai curată cu dușul făcut la mine acasă decât cu dușul de acolo, adică să mă descalț și să umblu pe acolo, eu nu vreau. Da, hai să vedem ce ne mai găsim pe aici. Fructele erau false. Hai să vedem. Uite, măcar un plus că ai înghețată Häagen-Dazs. Asta este ok, că e calitativ. Da. Mai multe variante. Acum am poftă că văd, știi, dar nu vreau să mănânc. Dar puțin ciudat că sunt deschise deja, adică ar fi trebuit și ele să fie acoperite. Da, într-adevăr, e cam stătută cine se cât timp e. Mă rog, sunt și lucruri bune și lucruri rele. Ne-am luat-o ușor așa pe hate, dar na, aveam așa alte așteptări, ce drept. Și din ce văzuserăm pe internet, asta e chestia, că toată lumea romantizează multe experiențe din China și într-adevăr și nouă ne place foarte mult, dar unele lucruri trebuie să le spunem așa cum sunt, sincer. Da. Hai că totuși am găsit aici niște fructe, nu putem să zicem, că gata tăiate, aranjate. Ai ce să alegi, nu poți să te pleci acum. Ce am văzut noi mai devreme, că era de la zona de bufet unde erau ale față. Aici sunt zonele unde poți să dormi, dar sunt așa niște... E ca la hostel. Da, exact ca la hostel. Bine, un hostel mai de lux să zic, pentru că dacă tu la hostel ai o cabină din asta privată unde se trage și perdeaua, e bine. Da. Dar noi ne tot punem întrebarea, merită banii pe care i-am plătit? Da, adică... Noi ne simțim ca și cum suntem la spital, de ne-am internat. Da, exact, asta a fost atitudinea doamnei care m-a primit. Încă mă simțeam că sunt acolo fără voia mea, adică să mă trateze așa în condiții în care vin într-un loc de lux, unde te aștepți la niște servicii și măcar un zâmbet. Da, orice, o primire bună. Da, deci sunt niște salteruțe în asta, mă rog, e cam beză, nu putem să filmăm, dar... No. Cred că unii oameni dorm că vezi ca o papucie afară. Da. Mamă, dar e răcoare rău în zona asta, vai de capul meu. Mamă, ce bine e să vezi lumina, iubire, ne-am eliberat. Deci, după ce am făcut noi introducerea aia atât de entuziasmați, hai să vedem ce o să fie și dacă o să merite. Eu voiam să zic, normal că o să merite, tu știi ce e acolo, tu știi ce am văzut eu pe internet, uite, chiar trebuie să găsim niște cadre și să le adăugăm aici ca să vedeți. Nu știu, deci eu sunt o persoană rațională și obiectivă, chiar dacă, bine, uneori sunt emoțională, dar în cazul ăsta nu e, dacă ați fi putut vedea ce vedem și noi, ce am văzut și noi, ceea ce nu puteți, cu siguranță, să filmăm, că acolo erau... Cu siguranță ați fi de acord. Într-adevăr, ne era puțin teamă să filmăm, pentru că eu din prima m-am dus la femeia respectivă și am spus nu-mi place cum e curățenia și clar ne-au luat în colimator, că am văzut că început să se plimbe pe lângă noi, se uita toată lumea la noi, așa, și nu mai puteam să mai merg să mai fac poze la locul crimei. Adică, clar, ar fi fost femeia așa și stătea după mine în continuu. Unde te duci? Ce cauți? Ce vrei? În chineză, bineînțeles. Da, și eu una mă simțeam efectiv ca în zbor deasupra unui câmp de cuze, simțeam că suntem într-un azil, că toată lumea se comportă ciudat, că oamenii sunt acolo cu voia lor, dar de fapt au rămas acolo. Nu știu, era o senzație foarte ciudată, deci toți oamenii așterau picioarele ca și cum nu voiau să fie acolo, dar pe de altă parte toată lumea plătise să fie aici. Da, foarte ciudat. Într-adevăr, treaba cu târtul picioarele aici în China e destul de frecventă, dar hai să zici, dar podeaua era goală, s-auzea horror. Nimeni nu părea că se bucură cu adevărat că e acolo. Asta e chestia. Și, de exemplu, la mine la vestiar, la băieți, un tip destul de tânăr așa, a ieșit fumând din vestiar și mergând pe holul ăla din vestiar, a aruncat țigara pe jos aprinsă. Deci, cum să vă zic, mă rog, îți strică un pic vibe-ul, adică noi vedeți că suntem niște oameni care apreciem frumosul în general și vrem să ne concentrăm pe zona asta, dar acolo părea ceva bolnăvicios. Din ce am înțeles, pentru chinezi, locurile astea de spa nu sunt ceva luxos, ci o experiență de a locui într-un loc cu confortul de a avea anumite lucruri, precum masă, cineva să strângă după tine, teoretic nu se întâmplă neapărat aici. Probabil că există și variante mult mai high class. Pe de altă parte, dacă îți dorești o experiență cu adevărat de lux, cel mai bine te duci la un hotel de 5 stele, evident, îți iei cina acolo și așa, aici era un fel de hostel, dar în care îți dădeau și, nu chiar premium, era tot curățenia de la hostel, să zic așa, dar cu mese incluse. Adică dacă vii din Europa, unde în Europa, îi spuneam lui Alex că el nu știe, eu am stat la hosteluri, e undeva la și 50 de euro pe noapte un pat într-o cameră comună,
Aici, cu mai puțin de 50 de euro, aveai și un pat cu perdeluță și 3 mese plus snack-uri. Deci depinde cu ce compari. Da. Era ok, să zicem, dacă voiai să ai un loc unde să dormi peste noapte. Doar că noi, în condițiile în care în China plătim 15 euro pe cazare și puteam să ne permitem să stăm și la o noapte la hotel de banii ăștia, nu văd rostul. Da. Și clar am venit cu așteptări prea mari, dar și dacă veneam fără așteptări, eu tot cred că nu mi-ar fi plăcut. Da, asta e problema, oameni buni și frumoși. Nu vă mai luați, vă rugăm noi din suflet, după ce se prezintă pe social media. Pe social media se prezintă tot felul de chestii spectaculoase, wow, how. Dar noi când am mers să le vizităm, nu numai aici în China, ci și în alte locuri ale lumii, am fost uneori dezamăgiți, pentru că ne-am dat seama că erau de fapt niște informații trunchiate, care erau puse cap la cap, să arate doar spectaculos, ca să atragă like-urile și așa mai departe, ceea ce noi nu facem aici cu voi. There's so much to choose from, unlimited fruits. And this place is insane. The best part, all the free things included. There's an entire section just for drinks. It totally overwhelmed me. Snacks are everywhere. Ice cream and so much more. Și dacă apreciați ceea ce se întâmplă în acest vlog, adică onestitatea noastră, lăsați-ne un like, un subscribe, un comentariu, că trebuie să avem și noi algoritmi ca să ne împingă, fără să vă păcălim cumva. Măcar noi am fost în locul ăsta, bine, nici n-am plătit, am rezolvat, am discutat amical, dar am stat fost 10 minute. Da, dar am fost ca să vedeți și voi acum, deci știți că poate încercați altă variantă. V-am zis, sunt multe astfel de spa-uri în toate orașele Chinei, cu siguranță există și experiențe mai plăcute, poate azi a fost o zi mai proastă, nu știu, dar pentru noi nu a funcționat. Suntem pe aici prin spatele blocurilor din China și mă uitam ce zăbrele au, ce protecție au la geamuri. Sunt destul de bine securizate și cu sârmă ghimpată. Probabil că astea sunt blocurile mai vechi. Așa era pe vremuri, trebuia să te protejezi bine de tot, să nu se urce infractorii, să-ți ajungă la balcon. Și pe acolo la fel, peste tot. Iar aici la colțul blocului găsești piața deja. Sunt expuse produsele aici frumos. Mi-mi plac foarte mult cârnații ăștia, așa cum sunt aici, cum atârnă. Și deja aici ai ajuns la bulevardul principal. Aici o ceainerie. Suntem la intrarea în templul Wenshu. Este o zi de duminică și este foarte mare agitație pe străzi. Abia așteptăm să vedem cum va fi și în interior. Aici e clar că e o zonă foarte turistică, unde se fac o grămadă de poze cu gardul, care are tot felul de simbolistici pe acesta. Da, și stai la rând, exact, să faci cu simbolul care ți se potrivește. Am studiat puțin și, uite, băieții ăștia se pozează cu simbolul care reprezintă profitul. Acolo țara și să aflăm în curând de ce stă toată lumea acolo, e cea mai mare coadă. Fericire. Fericire. Deci mai mulți oameni stau la fericire decât la profit. E bine. Aici este simbolul cel mai solicitat. Ia uitați-vă câta coada este. Și probabil că trebuie să-l traducem, să înțelegem și noi de ce stau oamenii aici. Templul se mai numește și Manjushri, după zeul înțelepciunii. Iar aici, la intrarea în acesta, suntem fascinați de acești copaci cu frunză atât de galbenă, care creează un contrast fabulos. Gardul peste tot este roșu, pentru că are scopul de protecție, conform credințelor din China, și la fel de bine de îndepărtarea spiritelor rele. Deci peste tot pe unde să vizitați un templu, o să vedeți gardul roșu. De asemenea, în credința budistă, simbolizează compasiune, energie și noroc. Mamă, uite pe femeia aia cum e îmbrăcată. Da. Ce mișto e pălăria Da, aia. da. Ce frumos arată. Este splendid. Noroc cu băiatul ăla, nu? Da. Noi am primit această recomandare de a vizita acest templu de la un localnic și se pare că a știut el ce zice.
E foarte aglomerat, dar probabil pentru că e weekend. Dar tot mi se pare superb. Probabil că și peisajul ăsta tomnatic contribuie la frumusețea locului. Da, da, absolut. Mi-amintește puțin și de orașul interzis, că și acolo erau niște piațete așa intime. Da. Dar aici arată ca un oraș care are diverse străduțe pe unde poți să vizitezi totul și este construit într-o simetrie perfectă. Mă uit la distanțele dintre clădiri și modul în care cele centrale sunt amplasate. Templul a fost construit între anii 600-900, nu există o dată certă când acesta a fost realizat. A fost reconstruit masiv în secolul al XVII-lea, în timpul dinastiei Qing, și este construit într-un stil tradițional cu mai multe curți care se succed. Aceasta este cea de-a doua curte. Păstrează proporțiile de construcție cu prima, pare la fel de mare. Și mereu în față vom găsi un templu, la fel cum îl avem pe cel din spate unde am fost. Se spune că în interiorul templelor sunt peste 500 de relicve budiste, tocmai de aceea acest loc este atât de special și de frecventat de către localnici. Stau la coadă doar să roage. Da, o coadă destul de mare, dar totuși frumos că păstrează un rând, să nu fie înghesuială. Sau cine știe ce-o fi înăuntru de văzut. Da. Se pare că am lansat aici o modă. Uite, toată lumea a venit să mângâie. Pare a fi genul de dragon și de protector care niciodată nu are praf pe el. Ce? M-au învățat localnicii că trebuie să-l frecăm așa bine, să ne aducă șansă, noroc, protecție, să fie. Experiența de aici este foarte intimă, foarte frumoasă din punct de vedere spiritual, mai ales că vedem atât de mulți chinezi care sunt prezenți aici și se roagă și ne bucurăm tare mult să putem să vedem aceste locuri atât de bine conservate și totuși, iarăși un aspect important, nu am plătit niciun fel de intrare, deci se poate vizita gratuit. Vă recomandăm să veniți aici dacă aveți drum prin Chengdu. Aici sunt probabil niște povești ale copiilor cu zmeu, cu cine știe ce istorii ori fi păstrate. Aceasta este pagoda sutrelor. Este construită pentru a proteja textele budiste vechi și baza pe care aceasta a fost ridicată este dintr-o piatră care este clar mult mai veche, iar partea de structură superioară este din lemn, iar la fiecare etaj sunt niște clopoței care sună, da, când bate vântul pentru a continua această protecție divină și ăsta este scopul, practic, pentru care această pagodă a fost construită. În stânga și în dreapta pagodei sunt niște elefanți care țin pe ei globul pământesc, iar deasupra este o floare de lotus, tot așa cu scop de protecție sunt construiți, la fel și baza este tot floarea de lotus. Putem să vedem acești elefanți în stânga și în dreapta pagodei, iar între picioarele elefanților este un om care se roagă și hrănește cumva elefantul. Foarte interesantă simbolistică. Să facem conjurul pagodei se face pe partea stângă și asta am observat că se întâmplă mereu în templele budiste. Să vă uitați peste tot când vizitați, da, ce fac localnicii, să nu mergeți fix pe contrasens, că poate fi considerat ca fiind lipsă de respect. Și am remarcat faptul că localnicii vin cu un set de lumânări. Trebuie să mă uit câte la număr, că și asta ar fi interesant. Dacă bine am zărit, erau 7, cred, dar nu sunt sigur. Uitați cum este cazul și acolo. Și le pun în acest altar, să-i spunem așa, care arată superb. Uite-te cum fiecare din lumânări este aprinsă. Și probabil că odată ce se lasă lumina, cred că este și mai frumos să vezi toate lumânările astea cum ard așa sincron. După ce ai lăsat lumânarea acolo, vii și lași rugăciunile aici. Este cam cum se dă la noi acatistul la biserică, destul de similar am putea spune.
Un lucru important pe care poate nu-l știați despre acești copaci, ei sunt copaci de ginkgo biloba. Din frunzele lor se produce acel supliment bun pentru creier și pentru longevitate, iar pe lângă acest beneficiu sunt și superbi, dar în perioada asta de toamnă, când devin galbeni aurii. Chiar suntem curioși dacă voi știați asta. Noi am admirat de mai multe ori, dar cei drept nu știam că sunt faimoși și copaci de ginkgo biloba. Și uitați-vă cât de frumoasă și specială e frunza. Arată ca un evantai, dar și ca o floare, adică dacă faci un buchețel așa, fotografia poate de sus ar arăta ca niște flori. Plus că se scutură și pare că ninge așa cu zăpadă galbenă, deci chiar superb. Asta cu zăpada galbenă a fost destul de distractiv. Deci mămica aceasta și-a îmbrăcat copilul în frunzulițele copacului. Eu am crezut că e ceva cumpărat, dar se pare că ea le face, le împletește. Nu cred. Deci atât de rezistente sunt, uite și asta. Da, uite ce frumos, da. Deci ea a făcut-o, să știi. Din codițe așa împletite, foarte frumos. Foarte cinematografic momentul în care mămica este la cules de frunze pentru a-i face copilului îmbrăcămintea. Și e un moment așa artistic și de viață și de tot ceea ce se întâmplă aici în China. Uneori, dacă ești atent la detaliile din jurul tău, poți să remarci foarte multe lucruri frumoase. Și de-aia e bine când veniți aici să aveți ochii largi deschiși, să spunem așa, și să observați ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Deja copilul a devenit o atracție turistică. Își fac cu ea poze, uite-te și tu. Nu vine să... Nu mai vrea copilul să stea la poză, pentru că era toată lumea. Da, păi devenise prea mult, dacă mă întreb deja. Culegea și ea niște frunzulițe și... Da. Toată lumea te-a vrut pe ea să-i facă poze. Acum îi fac din partea asta. Da, mi-am vrut să fim mai discreți așa, dar se pare că... Nu știu, dar mie mi se pare incredibil cadrul ăsta, cum se vede așa pe atâtea straturi, cu cei doi copaci și cu toate acoperișurile templelor și în spate se văd și alți copaci verzi și mai sunt unii roșii, deci e superb. Am citit că aici lângă templu este o ceainerie faimoasă, așa că vrem să vedem cum găsim un loc, pentru că am văzut că e mare înghesuială și să stăm așa liniștiți cu soarele ăsta care ne răsfață stările, pentru că ieri a fost un frig pe aici, nu putem să vă descriem. Să stăm și noi așa, să bem un ceai și să ne gândim la viață și la tot ceea ce ne-a oferit până acum China aici. Ne place foarte, foarte mult să vizităm această țară în care, după cum prea bine puteți vedea, e uneori aglomerat, dar asta face parte din modul în care China va fi explorată, mai ales că vă reamintim că în Chengdu locuiesc peste 21 de milioane de oameni, da? Ce pisică răsfățat. Când stătea acolo pe pernița aia. Aceasta este intrarea în faimoasa ceainerie, să vedem dacă găsim locuri. Nu știu dacă ai observat copacul de cachi. L-am observat, da, ia uite ce interesant arată. Mereu m-a fascinat copacul ăsta, cum nu are nicio frunză. Cel puțin când face fructe nu are frunze, nu știu în rest. Noi l-am văzut și în Coreea. Da, și în Coreea în plantație, adică el așa arată și în realitate. Și pare fals. Așa, da, aici e o crenguță, dar în realitate cam așa arată copacul. Domnul ăsta a venit cu Petri. Ce drăguț. E și îmbrăcat, vezi? Are vestuță pe el. Wow, să scoți papagalul la plimbare. Da. La ceainerie, sigur că da, stai relaxat, bei un ceai, mănânci semințe, se practică, să știți. Îți cureți urechile uneori, că vin diversi furnizori de servicii. Tocmai venisem să mă așez aici, s-a pus fata asta fix în fața mea, adică eu eram aici. Păi, ce să mai zic? Experiența băutului de ceai aici presupune în primul rând să îți iei gaibanul de la intrare, plătești taxa. Gaibanul însemnând acest set de ceai, care este compus din capac, recipientul în care va fi pus ceaiul și farfurioara. Poate părea ceva simplu, banal. Simbolistica gaivanului este una specială, în care capacul reprezintă cerul, corpul reprezintă oamenii, da, omenirea în general, și farfurioara reprezintă pământul. Deci este o împământănire a oamenilor care vor să comporte și să ajungă spre ceruri, adică să evolueze în viață. Și am asamblat rapid gaibanul pentru că dacă îl lași așa descompletat, reprezintă o formă gravă de insultă prin care spui că acest business nu-și respectă clienții, ceaiul este prost. E o formă de comunicare veche prin care
îți exprimi nemulțumirea. Deci mare grijă cum descompletați setul. Avem șansa unui vorbitor de limba engleză care ne-a explicat cât de cât ce trebuie să facem cu grătarul, da? Pentru că ceaiul vine însoțit și de un grătar, ceea ce e la fix, că sincer îmi era un pic de foame. Și o să trec la lucru. Da, hai să trecem la treabă. Ce să... Prima oară vom începe prin a prepara ceaiul. A zis să pui apă peste jumate. Da, Vrei trebuie să țin fac eu? asta aici, că acolo la tine se poate să fie apă fierbinte prin preajma ta și n-aș vrea să te rănesc. Deci apa o pun în recipientul din interior, da? Păi cred că n-ai cum să pui pe lângă, Da, pare. imediat. Da. Umplem recipientul cu apă fierbinte. Dar uite că e tare că se distilează, vezi? Și punem așa până când? Până la jumate, a zis. Până la jumate, nu? Că parcă și văd că vine și ne spune că n-am făcut prea bine și nu mai pot să scot apa după aia. Cam atât. Da. Miroase bine, sincer vorbind, chiar... Și-l pui și-l faci la grătar. Și-l fac la grătar acum, Da. nu? Așa a zis? Da. Ok. Ia să uităm, ceilalți oameni așa fac? Oamenii ceilalți nu sunt profesioniști ca noi și au luat Poate câte un da. ceai. Noi ne-am luat setul Eu ăsta. tot ce sper este ca recipientul ăsta să fie rezistent la temperaturi înalte și să nu bubuie. Eu am mai că o să văzut fie- în parcuri oameni care puneau. Deci oricum o să fim scuzați dacă se întâmplă asta, că suntem turiști. Și acum pot să încep să pun pe grătar produsele, să spunem așa. Pe rând, că n-au loc toate. Hai. Avem cartofi dulce, niște mandarine la grătar, n-am mai mâncat până acum, e prima oară când voi încerca. Niște chifle, porumb. Niște chifle, dar și porumb, oricum pare ceva destul de sănătos. Eu aș fi vrut și ceva carne, dar nu Poate se în practică. chiflele alea, cine știe. E un porumbel pe aici care tot dă târpăroare, poate... Hai să vedem cum vor merge chiflele astea aici. Mai întâi pâinea. Da, mai întâi pâinea, că știu că durează să se facă, și porumbul mă gândesc că va dura ceva timp. Oricum trebuie să ai o mână foarte gentilă, pentru că totul aici este într-un echilibru foarte fragil. Ceaiul văd că începe să sfure ușor, deci cred că e bine ce am făcut. Hai să punem și cartoful ăsta dulce, care cred că înainte totuși a fost refiert sau ceva, cred că e un pic moale. Da, ar vedem. dura o veșnicie să Îți facă la dai cărbuni. seama că plecam mâine de aici. Avem și cartofi normali. E bine, avem și cartofi normali. Niște brânzică ar mai fi fost bună. Uite cum plouă așa cu ghilimele de rigoare cu Jingo Biloba pe noi, este fantezie. Și tu crezi că trebuie să punem și asta la grătar? Ești foarte convinsă Alea de se treaba fac asta? puțin așa, că de miros. Deci pun una de miros așa, nu? Da. Ok. Și după aia gata, iau pauză. Ok. Deci eu astea nu le-aș pune încă, iubire. Da? Pune mai Bine, întâi astea albe ce-or alea la fi? final. Oare ar Ce? fi un fel de brânză topită? Nu știu, vezi tu că trec foarte mulți oameni pe lângă noi, dacă nu râde nimeni sau nu arată cu degetul, înseamnă că facem bine. Nu știu, stai. Pot să mă laud cu un aranjament destul de frumos aici, vezi tot organizat, și ceaiul, și grătarul. Te-am invitat să faci un grătar, că știu că îți lipsește. Sincer, da, chiar Alex îmi nu place. gătește foarte mult, deși îi place, dar cel mai mult îl liniștește să facă grătar. Să stea așa ușor să sfârie carnea, să o mai Exact. întoarcă, mai au o gură de bere. Acum te-am adus așa pe ceva vegetarian, cu ceai, varianta sănătoasă, dar totuși grătarul e în centru. Întotdeauna grătarul e baza și mă bucur tare mult că reușesc să fac grătar într-o ceainerie. Asta este o combinație inedită pe care doar în China poți să o încerci. Cred că putem să bem ceai, nu știu. Hai să vedem. Acum cât de rău poate fi? Cred că mai trebuie. Oare? Hai să încercăm așa, pune un pic și vedem după aceea. Ia. Sau pune doar într-o... Adică nu e prea colorat, asta mă uimește. Cred că trebuia mai întâi cana, încălzită. da. Așa, o încălzești la mine, nu? Nu, încălzești în ambele locuri. Bine, bine, hai că avem noi direcție. Ți-am zis, atâta timp când nu ne arată nimeni cu degetul și nu de noi, înseamnă că suntem bine. Nu știu exact, ăsta nu e cel mai bun ceai, probabil. Asta e varianta așa mai de duzină. Mai turistică. Mamă, vezi că mi se arde asta, bă, frate, trebuie să întorc deja. Bine că am văzut-o. Hai că Vai, e nu bine. cred. N-a fost chiar maxim de gravă, dar oricum. Arde acolo. Eu am crezut că stau liniștit aici la grătar, că stăm pe așa, dar e înșelător grătarul ăsta, e destul de iute. Facem ce facem și tot în probe din asta culinare ajungem. Nu știu cum se întâmplă asta. Asia Express. Ok. 厨房也 Ok. Scan? Wishi. Ok.
Ok. Șeșe. Ok. Șeșe. Șeșe. I-am luat Iasminei niște gogoși din astea cu zahăr și cu o crustă de caramel și susan. E ceva super delicios. Știu că îi plac super mult. Și a venit un domn care se plimba pe aici și am zis gata, asta e momentul să luăm și gogoașa, că dacă nu-i place grătarul, măcar cu asta știu sigur că va fi satisfăcută. Iubire, ia uite ce ți-am luat aici. Mă, ce mari sunt. Sunt mari. Eu nu vreau, da, ți-am luat ție. Eu am cartofi. Deci cu cartoful, perfect! Deci le voi mânca eu dacă tu te-ai săturat deja. Mă bucur să aud acest lucru. Stai că mă uit atent să mă așez pe aici. Le pun și la grătar așa un pic, să se încălzească. Nu, deci am scos pâinica pentru că începuse să se ardă, dar e atât de bună. Pâine caldă așa. Da? Super tare. Adică și miroase. Foarte pufoasă, puțin dulce, dar e gustul ăla de pâine proaspătă. Foarte bună. Deci sunt răsfățate total simțurile aici, pentru că miroase și a mandarinele astea, parcă miroase a Crăciunului, de câte ori miros portocală sau mandarină, pentru mine e Crăciun. Și îi dau de aici, deja. Sunt super bune. Și așa cleioase la interior. Parcă au și miere, parcă au și zahăr, au și susan. Sunt mega, mega bune. Deci dacă veniți în China, nu le ratați că sunt super. Numai bunătățuri. Da, comparativ cu alea din Japonia, ții minte? Erau unele care arătau similar de Snack-urile era, în China da. sunt mult mai bune. Alea din Japonia erau un dezastru, era ceva foarte clăs și lipicios și nu. Iar când vorbim de prețuri, la fel, în China tot e mult mai ieftin. Absolut, au fost 6 yuan, 4 bucăți. Adică 3 lei și ceva, sub 4 lei. Păi da. Eu am spus azi mine că sunt cele mai bune pe care le-am M-ai mâncat până mințit? acum. Ia. Nu știu, hai că tu ești specialistă. Sunt foarte uleioase. Da, asta îmi place. Și au mai mult sos la exterior. Nu înțeleg cum de sunt atât de cleioase, cred că e un amestec de făină. Nu știu. E glutinos așa totul, dar asta îmi place, ți-am zis că mie îmi place și mochi și tot ceea ce e așa. Ia uite, vezi că ninge afară. Ia uite. Mamă, Ce frumos, deci a bătut puțin vântul și ninge cu Ginkgo biloba. Numai în China poți să trăiești asemenea senzații cinematografice. Dă cu sănătate pe tine. hai să ne mai încălzim. Eu ți-am zis că e ideea asta. Dar nu prea mult că o să se facă vrăște, să fac papanaj dacă e ruși prea mult. Yes, we are from Romania. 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 Wow, good. Yes. Good English. Good No, English. It's East Europe. Yes, Yes, East yes. Europe. Yes. Nice to meet you. Nice to meet you. Very good English. Very good English. Congratulations. Thank you. A trebuit să chemăm aici întâi să ne explice dacă ăsta e săpun sau nu. Deci eu l-am lăsat pe Alex să-l pună pe grătar și după aia zic, mă, nu se întâmplă nimic cu el, îl miros, pun mâna pe el, textură și miros de săpun. Iubire, nu mănânc așa ceva, încitează. Și am zis, măi bine, dar cum să ne fi pus săpun în platou de mâncare? Adică, și ea zice, păi nu, că te speli pe mâine să mănânci. Totul are o explicație. Da, mai bine, dar punea separat, nu spunea să pun un platou. Anyway, am pus... Și de fapt ce era? Deci este orez lipicios, pus Uscat. într-o formă, uscat, da, și trebuie să-l prăjim, să vedem ce se alege de el și după aceea ce îl mâncăm. E bine. Norocul nostru că băiatul ăla vorbește engleză, altfel eram distruși. Cred că ne spălam pe mâini cu orezul ăsta. I-am zis, doamne, am chemat-o așa ca întăriri și o doamnă care nu vorbește nicio boabă de engleză și mi-a zis, bușe, e un fel de nu clară, n-am nevoie, nu e, deci nu e un mayo. Mayo înseamnă că nu e un nu așa mai slab, dar bușe e ceva clar că nu e ok. Eu știam că buși, Mă rog, pe acolo, Da, deci n-a bușe zis. tot nu înseamnă, da. E un nu mai dur cumva. Mayo e un nu mai așa, mai maleabil. Hai că am învățat și chineză cât am stat pe aici. deci asta e bine la ceai, că ai timp să afli despre gastronomie, despre limbă. Foarte frumos. Porumbul ăsta e mâncat, îmi cer scuze pentru aspectul lui. Da. Mai trebuie făcut. Cum stăteam noi și resuceam aici la grătarul ăsta de duminică, așa, Iasmin a avut o conștientizare și vreau să o invit așa să ne spună, că ea mereu are așa niște... Are și o aură, stai așa, să-ți facă aura mai bine. Ia zi. Spuneam că mi se pare foarte frumos ce preocupări au localnicii aici
comparând nu numai cu România, dar și cu alte țări de prin Asia, fiind o zi de duminică, o vreme așa de bună de a sta afară, în multe alte țări din vecinătate, cel mai probabil s-ar bea o bere, la draft, cu băieții. Poate și noi am face asta, pentru că noi de multe ori ne ajustăm în funcție de ce vedem că fac localnicii. Și acum uite că avem un comportament foarte sănătos, înconjurați de toți oamenii ăștia care mănâncă semințe, mănâncă portocale, beau ceai. Și spuneam lui Alex, deci pe lângă Asia, până și în România, la noi întâlnirea cu băieții, că sunt și foarte mulți bărbați pe lângă noi, de vârsta a doua, a treia, implică ceva de băut, în timp ce aici băieții se întâlnesc să bea ceai, ceea ce mi se pare foarte frumos. Da, evident, bine, suntem și într-o ceainerie și nu cred că puteai să bei bere dacă Nu erai aici, puteai, evident. dar sunt foarte mulți Dar, bărbați, da, iar la noi exact. știu că acest consum al ceaiului e în general legat de sănătate, adică Da. te doare burta, ești bolnav, bei ceai, altfel nu bei, Băi, poate o măcar sănătoare, bei un băi, suc o sau ceva. plătăneasă, bei ceva, o coada șoricelului ca să-ți fie bine, dar Da, cam atât. da, ceva asta, adică ceaiul după aia, chiar și eu aveam uneori chestia asta, dacă simțeam nevoia să beau ceai, când beam ceai, aveam sentimentul ăla că sunt bolnavă. Ceea ce nu e ok. Știu că și în România sunt mulți oameni care preferă ceaiul în loc de cafea și așa mai departe, dar spun că aici ceaiul face parte din rutina zilnică. Mai simplu spus, dacă eu aș veni în țară și aș invita pe băieți la un ceai în loc să mergi la o bere, Ar zice că ai luat o razna. pămpălău azi, Sau că da, faci s-a dus, mișto. da, s-a Faci dus. mișto. Aduc eu 6 doze de ceai. Exact, știi? de ceai, da. Vin eu cu dozele de ceai, adică De și văz. vine cu lada de bere. S-a dus Alex prin lume să călătorească, dar săracul s-a întors cu niște obiceiuri de, nu cred că mai chemăm pe nicăieri, că omul e pa. E prăjit, nu mai știe de capul ei. Să vii și cu niște mandarine. Vai, băieți, de astăzi nu mai bem. Am adus așa câțiva cartofiori, sticky rice să-l punem pe grătar. Păi și unde e fleca aia de porc? Exact. Da. Asta e obiceiul aici, ne dăm și noi după el, ce să facem. Asta nu înseamnă, v-am spus că dacă noi am fi fost acum într-o berărie și toți oamenii de lângă ar fi băut o bere, n-am fi luat și noi o bere Evident. și alune. Dar ne place că ne înconjurăm de oameni care au obiceiuri sănătoase și încercăm pe cât posibil să învățăm de la ei. Nu știm dacă o să rămână ritualul ăsta cu noi, dar momentan ne place. Vedeți, e și doamna cu curățatul urechii, pregătită de acțiune, evident. Puteai să intri acum cu doamna să te rezolve. Îi plac cercei, Doamne, se complimentează acum. Da. Deci asta e ideea, când stai și bei ceaiul, te și cureți în urechi. Asta este un obicei. Și Alex a făcut asta deja. Da, eu am Trebuie să vă făcut-o uitați deja. și la episodul ăla. Am urechile prea curate deja. Nici nu știu la cât timp se recomandă să recurezi, dar cred că o dată pe lună e ok. Ai prea mult, că îți dai seama, stimulezi acolo producția de ceară, sigur e ceva neregulă. Dacă mergi la o ceainerie și aveți în jurul vostru pe cineva care face din instrumentul ăsta așa un zgomot, este... Ce? Nu, ok. Sunt proaspăt la urechi. Poate vine și se uită și face... E bine, Îți dai e seama bine, că nu ți-ar sunt spune curat. că e bine, ar face... Da, Trebuie o curățire. Cine ți-a lucrat aici înainte? N-a fost lucrare prea bună. Trebuie să dăm jos. Experiența de aici, de la ceainerie, a fost doar 55 de lei pentru 2 persoane, evident. Și puteam să mai fi stat încă vreo 3-4 ore fără niciun fel de problemă. Adică ceaiul ăla era imens. Aveam o grămadă de băut. Am băut 3-4 căni de persoană, ne-am și săturat, deși la început părea așa, doi șureți, nici măcar 2 bucățele de porumb, 3 cartofi. Dar până la urmă ne-am și relaxat, am și mâncat, ne-am hidratat. Am și vorbit, am și făcut planul pentru ceea ce mai urmează. E chiar o experiență pe care v-am spus. Dacă aveți așa cumva liniștea de a face această experiență în tihnă, este perfect. Altfel, dacă vă grăbiți, nu merge. Nu merge. Dai cu alea pe jos, te grăbești, nu. Asta trebuie în liniște. Mai bun și frumos, sperăm din suflet că v-a plăcut episodul de astăzi. Nu uitați să vă uitați și la celelalte episoade din China, sunt superbe, vă las aici în colțul ecranului un playlist. Până data viitoare vrem să vă salutăm cu mare drag. Nu uitați să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un comentariu, un hype și ne vedem. Numai bine, ceau, ceau! Mai simplu spus, dacă eu aș veni în țară și aș invita pe băieți la un ceai în loc să mergi la o bere, Ar zice că ai luat o razna. pămpălău azi, Sau că da, faci s-a dus, mișto. da, s-a Faci dus. mișto. Aduc eu 6 doze de ceai. Exact, știi? de ceai, da. Vin eu cu dozele de ceai, adică văz. și vine cu lada de bere.